Robotul cel mai tare vine spre tine, bubuie toată lumea. E un rău după spate, nu se știe cine e. Supersonic stă și se enervează, chemură pământul și tot. Cristalele magice cade pe jos, robotul vrea să le ia, dar deodată tace cineva cu ase, le ia supersonic. Bubuie Godzilla, stă plin de sânge, Gogu râde, dar stă, cade și el, stă, cade și el. Robotul ia înfrupă amândoi, dar trebuie Sonic să se bate cu el. Nu! Bubuie, ami e bine, cei doi se bate Godzilla cu el. L-a făcut pe Sonic micuțu, dar cristalele magice. Bubuie, tare bubuie, cristalele, bubuie. Toți se bat de cristale magicele cele mai tare. Trebuie să bubuie întotdeauna, să aibă toată energia, cristalele cele mai tare, dărâmă tot. Episodul 2 din cele partea a 7-a. Cred că știți și voi ce s-a întâmplat robotul cu Sonic. Nu se știe, dar cei doi Dacă ai ști că te-ați putea să te înfrâng, da, știi, eu te-am mai vrut odată, să o crezi tu. Energia mea e față mai mare decât a ta. Godzilla? Godzilla, spune! Godzilla! Episodul 2. Robotul și Goku. Ce? Eu l-am împușcat. E numai al meu. Bine. Să ne luptăm noi doi. Stau așa de băteu, tare, Ia, poftim de aici, tata e, colțe de la Gogu, cristale dal Titan, cade, nu face asta. Lupta dintre noi doi, foarte talentat. Nimeni nu poate să o înfrângă pe mine. Nimeni nu poate să o înfrângă pe mine.
Godzilla e frunci. Golul e plin de sânge. Dar cine va câștiga? Să vedem. Cine și dira fedira, cine și dare cudera, cine și da, Pakistan! Chiar! Colțe de dragon! Ce faci? Stau la soare. Frumos. Eu cred că l-am oprit pe robot. Tu ce crezi, fiule? Eu cred că nu l-ai oprit. Eu cred. Eu nu prea cred, tati. Îi fi tu tati meu, dar nu cred că el l-ai omorât numai dintr-un colțe de dragon. Fiule, gândește ce vorbești. Oh, tati, aș place și mie să lupt așa. Și mie mi-ar plăcea. Ce? Cine e? Eu sunt Ghai! Fugi, fiule, de aici. Mă ocup eu de el. Dacă te dai așa mare, robotule, și te crezi mare, nu înseamnă că ești cel mai tare. Să nu crezi tu. Dacă vrei așa de mult cristalele, spune-mi și mie. Da, le vreau. Ce la tine? Uite-le. Patișor! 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 Trebuie să lupți pentru ele. Va urma aflați în episodul următor. Ce credeți voi? Sonic o putea să-l înfrângă pe cine e în spatele lui, ce face eu, ce robot e? Noi credem că e odată cineva care să spune că e Sonic robot. Voi credeți că Gogu a putut să-l învingă când i-a dat colțe de dragon în gură la dragon? Godzilla au găsit cristalele și să transforme cea mai mare putere a lui din pământ. Dacă cristalele o să pornească, aflați în episodul următor, partea 3.